to me it's a walk in the park. Y'all too smart, can't talk from the heart. I got sauce and it's off the charts. No aux in the car. Round round bumping that first blueprint on this. I ain't trying to hear what the info is. I been trying to move on the impulse. Băi, ești nebun. Ce ziceți, mă? La care mă urc? Pe mine. What? Ține-te, mă. Ia-o în dreapta. Da. Bă, cu mine să mergeți mai încet, că eu n-am frână pe față și nici kilometraj. Normal că nu mă aude, dar ce tovare. 3 hours later. De ce n-ai frână pe față? Mi-am schimbat furca și îmi trebuie un adaptor care costă ceva. Nu, mi-am scos-o complet. Bă, dar nu e grea. Are 120 de kg, mă. Nebun, e mai grea, mă. Sunt corcitură, motor de enduro și cască normală. Mi-ai spart urechea, deci stai în spatele nostru, bă, jur. Nu mai puteam să aud nimic, nu mai auzeam eu motorul. Da, asta nu-mi place, bă, că mă prind cu ăsta, eu nu mai aud motorul și trebuie să mă uit acolo să văd cum se schimb. Asta e tobă de R1, de Z800. Ok. Asta e merge spre munte acolo, până la Sinaia și la Cluj. Bă, ești nebun, nu mă duc la niciun Sinaia, tocmai am venit de la Sinaia. Ăsta n-are lumini pe ea, N-are frâne. Exact. Nu știu cum ești tu luat cu spatele. Bine că și eu folosesc doar spatele, dar... Te vezi, te obișnuiești. All stay ass. I got good kids and they all came fast.
să ne plimbăm? Bă, noi vreau să ne ducem în pădure. Da, duceți-vă, două mă, voi, jumate. pădure. Ai venit tu. Două jumate. Lasă. Bă, când se usucă. Hă? Când se usucă. Da. Cu erunul. Da, că Și cu aerul, nu stai liniștit. Dar să nu când coboară. Păi asta zic. Aia poate să Bine, atingă. la Trebuie să ia coborât, într-o la parte. urcare, poate să vină tare și zboară. Da, mergem noi la Paulic, pe acolo. Așa, asta zic și eu, că sincer prin mamă au devenit slicuri astea. Bă, ce e asta, mă? N-am mai fost niciodată la benzinăria asta. Da, asta. Dar ce n-am mai fost niciodată aici. Ești chiar. Nu știu. O fi mult mai scump. Euro 5. Nu, dar scrie benzină Euro 5. O fi doar pentru Euro 5? Nu, mă, e de-aia șmecheră. E cum ar fi 95, cred. Cred că e aia de 95. 100 vrei să zici. 95 e ăla ieftin. Da? Sau nu Păi știu. da, 95 era e. E de 95, bă. Zici tu? Scriu unde? Ciudat. La 3? Da. 1950? Cod fiscal? Nu, fără. Ok, 23, 25. Sunt. Bă, ăsta zici că e mall. Au frizerie înăuntru, au o grămadă de chestii. Păi da, pentru aia de acolo. Pentru aia care stau în Păulești, gen. Bă, ăsta chiar e mini mall. Vezi? Intrăm în pădure pe partea cu Păulești, da? Adică pe acolo pe unde intrăm cu biclele? Da, mă, Pe plec la cu voi. parcul din Păulești. Le facem dreapta pe lângă el. Parc. Singurul parc al Ah, Păulești. da, facem dreapta ca să intrăm. Da, mă, pe acolo. Hai până la parc. Ok, dar tu știi sigur pe unde trebuie? Da. Sigur? Mai au după tine. Mamă, e noroi. A few inches later. Bă, am o problemă. Mi-a sărit iar ăla. Cred că s-a dus filet. Mamă, deci veneam uite pe aici, făceam săritură și veneam zoom. Și scutim, mamă, bă! Am filmat. Era să mă duc cu rupa aia din stânga, știi cum? Deci m-am căcat până știi Știu cum că am dat. filma și Andy, mi se pare. Vai de capul meu, ce alea bombe nucleare. Să ții și tu de asta mereu după tine. Dar pana nu facem, nu? Nu.
Doar ăsta e cauciucul. Ok. Bă, oprește-te! Mi-ai aruncat noroi. Tent. Dar să n-ai frână, fac. Nu contează. Băi, știu eu pădurea, bă. Băi, Da, pe acolo e plin. Dar aici e plin de noroi. Ți-am zis, mă. Trebuie să nu pe unde e pietrit. încolo, dacă iei pe ambele părți, ieși în poienița aia și încolo ieși. Știu pe unde. Că eu de aici voiam să zic. Pe aici o luam. Păi o luăm în stânga. Aha. Dar vezi că ieși din pădure. Nu ești, că faci la un... Ba da, ieși. Nu știu, mă, vedem. Hai în sus. Ceau.
Roțile tale sunt... Le-am tăiat ca să fie de 2 degete aici, că off-road, nu știu, off-road e cam ciudat. Și Băi, acolo n-am putut să iau curba ca lumea, mă. counter steer faci? Păi nu că adică? Ce? Counter steer, să virezi. Bă, vezi că îți trebuie la viteză mare, că ții contra dreapta. A, mă, să că nu e virezi așa, pe ce spui tu Pentru aici. ce mă asta? E altfel. Counter steer, cu asta- caută pe internet, vezi că Pentru dacă, ce? ca să virezi la viteză, ca să virezi când te panichezi. Când Bă, îți intră cu unul în asta față, trebuie n-ai să cum să știi te ce lași tu vorbește, mă. greutatea. Împingi stânga ca să iei stânga, nu? Nu, împingi dreapta nu știu ca ce- să iei Nu mai stânga. știu. Mâine 12 grade. Mâine e fără casă. Și au fost 8. Hai până la vest. Fără cască. Bă, ești nebun.